Aceasta e familia care era jos și am ridicat-o sus fiindcă avea cuibul blocat cu polen. Uitați ce frumos și-a revenit, efectiv. Rame, îmi place, încep să văd rame cu puiet în loc la acea aglomerație de polen și miere. Bună ziua, este 17 aprilie 2020, sunt Mihai Rus de la stoparu.ro. Vreme bună, de vreo 2 zile s-a lansat vremea bună din nou. Suntem în plin cules de rapiță, stupii strâng, iar astăzi am venit pregătit cu roi făcuți cu măcile de la rezervă, care vor deveni familie ajutătoare după ce spargem în două fiecare dintre acești tupi care vedeți în față, care au fiecare câte 2 măci, fiecare e pe câte 2 corpuri, fiecare matcă. Bun, să trecem la treabă, avem de făcut și un suport aici în continuare și după aceea ne apucăm la lucru în stupi. Am terminat suportul, să ne apucăm de treabă. Vom începe cu acesta, care e și stupul care vi l-am arătat cel mai des. Prima dată o să ne uităm fugitiv, doar așa de curiozitate, în cele 3 magazii de deasupra ultimei gratii Hahnemann. Pe urmă vom lua această familie, 2 corpuri cu matcă, și o vom pune pe o altă poziție. O să mă asigur că îi dau apă într-o ramă goală, fiindcă nu o să aibă albină zburătoare. Iar familia de jos va rămâne aici. O să vină peste ea magazile de miere. O să las mai multe magazii de miere la stupul de pe poziția asta, fiindcă va câștiga foarte multă albină zburătoare și va avea jumătate din puietul care l avea de îngrijit. Deci acesta ar trebui să ne facă producția la rapiță. Iar celălalt care o să-l construim astăzi, doar îl vom pregăti pentru salcâm. Sper ca în 2-3 săptămâni să apuce să-și facă zburătoare. O să-i dau și o familie ajutătoare deasupra din roii pe care i-am adus de acasă. Îi vedeți aici legați. Și va primi fiecare câte un roi. Aici avem al doilea corp, care cred că a fost primul corp, prima magazie de miere pusă. Începe să o umple și să o căpăcească. Am sacrificat efectiv culesul de rapiță, cel puțin cel timpuriu, să vedem ce mai urmează în următoarele 2 săptămâni, pentru a produce cât mai mult puiet și a pregăti pentru culesul de salcâm. Aceasta e familia de sus, am ridicat deja gratia Hahnemann. Am spart un pic cuibul data trecută cu o foaie, fiindcă apăruseră deja botcile și am zis să-i dau de lucru să nu-mi dea el. Au clădit și acum avem o... Bun, acum am fost curios să verific ce s-a întâmplat cu ramele astea cu care am spart, dar de obicei la un mer nu așa se face verificarea, ci efectiv vom întoarce corpul să vedem pe dedesubt dacă avem botci. Așa arată corpul întors. Avem câteva căpăcele, să vedem dacă sunt toate. La cât e numărul, hai să dăm și un pic de fum. După numărul lor, n-ar trebui să fie oate, dar nu-i sigur. Se vede pe ce rame preferă să facă botci. Ramele astea care au fost cu foiță de ceară și au leațul subțire.
Da, deocamdată nu văd ouă. Efectiv ce fac, le stric pe toate dacă tot am întors corpul. Sunt convins că până dimineață vor fi la loc. Și ce o să mai vânez acum e puiet necăpăcit, câteva rame, să dau în familia ajutătoare, acel roi care va veni deasupra, fiindcă roiul precis s-a mărit, că a avut multe rame cu puiet căpăcit și poate încălzi, și de asemenea pentru a crea un magnet de doici, să trag cât mai multe doici în familia de sus, care va veni de această dată pusă în altă formațiune, adică peste caturile de strânsură, de miere, pentru a depărta cât mai mult aceste două cuiburi și a crea senzația că nu e nevoie să roiască, că nu avem aglomerație de doici în același cuib, pentru a preveni roitul în această perioadă. Acest cat în care tocmai ne-am uitat a plecat deja pe noua poziție, direct pe soclu, celălalt va veni peste. Acesta e corpul de jos și e acel corp care avea multă miere și n-aș fi vrut să aibă miere data trecută, acum o săptămână cred. Și uitați ce frumos a început să îl umple cu puiet, dacă l-am pus intercalat între corpuri cu puiet. O să vedem ce avem pe celelalte rame. Încă mai avem miere, dar au început să pună și puiet. Și uite ce frumos puiet larvar, împrejmuit cu ouă. Asta e foarte ușoară, plină cu ouă care tocmai eclozionează. Oh, și aici avem ouă. Da, e bine. Aceasta e familia care era jos și am ridicat-o sus, fiindcă avea cuibul blocat cu polen. Uitați ce frumos și-a revenit, efectiv. Rame, îmi place, încep să văd rame cu puiet în loc la acea aglomerație de polen și miere. Și acest corp va fi dus pe poziția nouă. Undeva pe acolo e matca, n-am găsit-o. Peste el punem prima gratie Hahnemann. Deasupra vom pune acel corp cu jumătate miere și peste încă o gratie Hahnemann și apoi familia ajutătoare. Peste corpul de magazie, care poate vom avea noroc să-l și umplă, e undeva jumătate cu miere, dacă nu e nimica, oricum scopul nostru este, targetul nostru principal e culesul de salcâm. Peste el punem a doua gratie Hahnemann. Și acum haideți să vedem cum arată roișorii pe care i-am făcut cu măcile de rezervă. Era să uit, peste a doua gratie Hahnemann, observați aici, punem ziar, pentru siguranță, eu cred că s-ar uni în regulă și fără ziar. Și aici, în acest corp gol, în care deja am două rame cu puiet necăpăcit, aici voi pune unul dintre roi. I-am adus deja aici. Haideți să vedem ce avem în ei. Da, s-au înmulțit bine cu albină. Mă uit rapid și pe podișor să nu fie vreo matcă. Le dăm un pic de sirop pe deasupra să se liniștească. Și acum voi intra frumos în unul dintre ei și îl voi muta peste acea familie, după cum ați văzut înainte. Nu am găsit matca, însă am găsit ouă
semn că ea a fost acceptată, deci ar trebui să fie undeva pe cele 6 rame care le-am luat din prima jumătate. Cam așa arată roiul adus. Are și cele 2 rame cu puiet necăpăcit, pe care poate trece să le îngrijească, fiindcă restul ramelor cu puiet, încă 3, sunt căpăcite. Ea mai adăuga rame goale, mai are 2 rame cu miere aici, dar nu va fi o problemă că o să-și aducă. Și acum îl acoperim și operațiunea e terminată. Deci 2 corpuri, jumătate din stupul mare care l-am rupt. Se vede gratea Hahnemann, un corp de strânsură unde vor strânge în comun și familia ajutătoare care are și rol de magnet de Deutsch să le țină din roit. În 2 săptămâni, 3, sper să ne pregătim de salcâm și atunci vom vedea cum le organizăm. Trecem la cealaltă jumătate. Deja le-am deschis. Acesta e corpul gol care l-au primit să se dezvolte. După cum vedeți, nu au făcut boci pe el într-o săptămână, ceea ce e bine. Ne vom uita imediat să vedem dacă a urcat cu puiet. Uite, doar un singur căpăcel aici. Așa, să vedem ce avem în corpul ăsta gol. Era gol acum o săptămână. Aici miere cu polen la greu. Aici au lăsat spațiu de ouat, dar încă nu e ouat. Aici avem ouat. Asta e ușoară, ar cam trebui să fie puiet. E ouată. Într-o săptămână, uite, a blocat primele 3 rame din corp. Asta iar e grea. Tot blocaj, puiet, păstură. Pardon, miere și păstură. Aici pregătită pentru ouat. Nu, deja e ouată. Da, deci nu prea a apucat matca să ouă. Văd că tot blochează. Dar o să-i mai dau din nou 3-4 rame goale ca să încerce matca să extindă cuibul. Punem prima gratie Hahnemann peste familia de jos, familia de bază și cele 2 magazii, una e plină, una e goală. Așa, observați cele 2 magazii pentru strânsură. Cea de sus e cea plină, care doar trebuie căpăcită. A doua gratie Hahnemann. Acum venim cu ziar peste. Bun, acesta e roiul. Aici am fost mai norocos. Când am scos cușca de expediție, am dat exact de rama cu matca. E o matcă din 2018. Observați aici în prim plan, se duce vopsea pe bază de apă. Un pic de roșu numai se mai vede. Ea deja a ouat pe acest fagure și își continuă lucru. O să o umplem cu rame și cam atât. Bun. Aceasta e lucrarea de azi. Am împărțit stupii ăștia mari. Mai am acesta în 2 pentru a putea profita mai bine de culesul de la salcâm. Vă voi ține la curent în săptămânile următoare ce se întâmplă. Momentan vă doresc o zi bună și nu uitați, tuparu.ro înțelege pasiunea și afacerea dumneavoastră. Multă sănătate!